Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok, a început citirea. Multe mesaje. La baza pachetului avem 9 de spade. Împărăteasa, 10 de spade. Cineva se îngrijorează foarte mult aici. Poate să fie vorba despre faptul că ai în jurul tău o persoană care poate are niște probleme, fie de sănătate, fie de altă natură. De asemenea, mai văd aici că ești într-un moment în care te stresezi puțin, privind confortul tău, privind feminitatea ta. Poate să fie și o perioadă în care ești într-o poziție de putere în familia ta, în cercul de prieteni, în plan profesional și atunci acest aspect văd eu că stresează. 9 de spade poate să arate și oarecare insomnie, da? Sau pot fi probleme cu somnul pentru unii dintre voi în perioada aceasta. Cineva, uite, se îngrijorează, își face tot felul de gânduri. Câteodată acest 9 de spade, să știți că înseamnă și un stres nefondat, adică ne facem tot felul de gânduri din nimic. Ce o fi, dacă o fi, dacă nu o fi. În plan personal avem Marea Preoteasă. Ești într-o perioadă în care ești mai tăcut sau mai tăcută, poate nu este o comunicare foarte bună în momentul de față cu rudele, cu prietenii, cu persoana iubită. Ești într-o perioadă în care simți nevoia să stai mult tu cu tine, studiezi foarte mult o anumită situație în care te afli, studiezi foarte mult o relație, poate să fie și o perioadă în care ești mai secretos sau mai secretoasă. Apoi, următorul mesaj este asul de monede, deci uite, o veste bună pe care o primești. Pentru unii poate să însemne și o vestă pe care o primiți și are legătură cu o casă nouă, un loc nou, o atitudine nouă, un nou mod de a te manifesta. Asul de monede, uite, poate să reprezinte și un personaj care apare în viața ta, dar asul de monede de asemenea poate să reprezinte și o ofertă, da, pe care cineva ți-o face, o șansă. Apoi avem asul de cupe, deci pot fi două vești bune sau poate să fie și o întâlnire. Da? O întâlnire cu cineva, persoana aceasta ți oferă ceva, iar tu la rândul tău, da, oferi, știu eu, liniște, pace. Simt eu că se găsește aici un echilibru în plan personal. Ești într-o perioadă de noi începuturi, asta văd foarte clar și probabil din acest motiv este și acest 9 de spade, pentru că îți faci tot felul de gânduri. Na, hai să vedem ce spune Marea Preoteasă. Tu în momentul de față simți niște lucruri foarte puternic, da? Simți foarte mult tot ceea ce se întâmplă în jurul tău, simți foarte mult toate lucrurile care se manifestă. Ești și într-o perioadă în care parcă ești mai secretoasă cu activitățile tale sau simți nevoia să te odihnești mai mult. Niște vești pe care le primești aici sau pe care le-ai primit, fie în legătură cu niște persoane care nu văd lucrurile foarte clar, fie în legătură cu niște persoane mai agitate, mai ciudate. Poate pentru unii dintre voi să fie vorba despre o persoană mai diferită care e prin jur. Și aici avem așa, eliberarea și copilul. Da? Pentru unii poate să însemne și o veste bună pe care o primești aici, fie legată de un copil, fie este o veste care are legătură cu o persoană mai tânără, o nouă etapă în viața ta, un nou început, un nou mod de a acționa. De asemenea, putem să discutăm și despre o noutate care pur și simplu te eliberează. Că și cum te simți ca un copil, dormi ca un copil. Sunt niște vești aici absolut fantastice care apar. Dar în același timp văd și o oarecare supărare a cuiva. Este o persoană tristă, o persoană care se uită mult spre trecut. Hai să vedem ce spune asul de cupe.
o surpriză mare și pe unul. Eu cred că în plan personal tu aici vei avea parte de o realizare foarte mare, foarte puternică. Ce mai văd e faptul că în plan personal se pregătește pentru tine o perioadă de eliberare extraordinar de mare. Mai vreau o carte. Avem reuniune. Deci poate să fie o întâlnire pe care o ai cu o persoană dragă. Întâlnirea aceasta văd eu aici că îți poate aduce împlinire, fericire. Mai văd și o problemă a cuiva din jurul tău. Poate să fie, nu știu, un cuplu, da, din jurul tău care îți face o surpriză, dar eu am întrebat concret despre ce este vorba și mi-a ieșit cartea banilor. Poate ceva legat de bani, de încredere, ceva legat de o moștenire, un împrumut, un teren, o mașină. E ceva important aici care se petrece. Să vedem în continuare, avem 10 de monede, te afli într-o perioadă foarte bună a vieții tale, te afli într-o perioadă în care atenția e foarte mult concentrată pe familie, pe un grup de oameni din care faci parte, atenția este foarte mult concentrată poate chiar pe o adunare de oameni, o ședință, un proiect mare. Următorul mesaj e 2 de bâte, deci această veste e ca și cum îți dă o încredere mai mare pentru viitorul tău. Tot în plan profesional văd aici și niște strategii pe care tu ți le vei face pe un termen mai lung. Dar poate să fie aici, bineînțeles, și o perioadă în care tu te gândești foarte serios să îți împarți banii mai bine sau poate să fie și o perioadă în care iei niște decizii, dar care cumva te determină să-ți creezi și o anumită idee spre viitor. E ca și cum, bun, iau decizia acum, dar ce se întâmplă peste ani, ce se întâmplă mai încolo. Hai să vedem 10 de monede ce spune. Avem femeia. Da, eu simt aici că parcă ești într-un moment în care, nu știu, lucrezi singur sau singură, ai un ajutor din partea cuiva, poate să fie și o perioadă în care ești foarte stabil, foarte sigur pe tine. Și ce avem aici? Avem norocul și bărbatul. Uite, e cineva care te privește aici din depărtare și care încearcă să se apropie de tine. Fie este cineva care îți oferă bani, fie este vorba despre o persoană care își dorește să se apropie mai mult de tine din punct de vedere financiar. Poate pentru unii aici, bineînțeles, să fie vorba despre o realizare care urmează. Este o realizare frumoasă, dar vestea asta vine fie printr-o instituție cu nume masculin, fie printr-un coleg de la muncă, fie printr-un bărbat în sine. Eu asta văd. Mai vreau o carte. Deci în plan... Dar uite, văd și o persoană puțin geloasă. Da, pentru unii vedeți că dragostea poate să plutească în aer pe la muncă. Da? Deci atenție pe așa ceva. Că uite, văd și un personaj, da, care fie are probleme, fie este o persoană care își urmărește interesul. Uite, e și un hoț aici, da, care fuge, cineva care nu suportă. Hai să vedem surpriza. Surpriza e judecata, în primul rând, deci avem o veste importantă care apare. Este o veste pe care tu ai așteptat-o de foarte mult timp. De asemenea, poate să însemne și faptul că surpriza are legătură cu o veste care are o influență asupra unui grup mai mare de oameni.
poate să însemne și o revenire, poate să însemne și cineva care judecă, cineva care e gata să judece, sau poate să însemne, uite, și un moment de judecată de apoi, adică stai față în față cu cineva și fiecare spune ce a greșit, ce a făcut bun și se hotărăște, da, fiecare ce primește. Pajul de bâte mai avem aici, deci surpriza are legătură cu un nou mod de a acționa. Surpriza are legătură cu un nou început care se petrece în viața ta cu viteza luminii. Apoi mai avem pajul de spade. Deci două persoane mai tinere, două persoane curioase, două persoane care îți sunt alături fără dar și poate în orice moment. Surpriza, de asemenea, poate să reprezinte și o reînviere, da? O reluare, poate a unei relații, poate să însemne pentru unii dintre voi. Două persoane, nu știu, uite, se întâlnesc și stau de vorbă și una dintre persoane este foarte practică, e foarte entuziasmată, glumeață, energică, e pusă pe glume, e pusă pe flirt, însă cealaltă persoană e foarte rațională, e puțin bârfitoare sau poate să fie o persoană extrem de curioasă, cineva căruia îi place mult să vorbească, vrea să știe de toate. Poate cealaltă persoană este mai ascuțită la limbă, e mereu în gardă, nu-i tolerantă. Deci două personalități diferite. Asta văd eu aici. Hai să vedem ce e cu judecata. Prizonierul și suspinele. Ei, uite, are legătură cu o persoană care se simte blocată. Cineva se simte ca un prizonier undeva anume. Și atunci, uite, din acest motiv, e cineva care spune ce are pe suflet, cineva care e supărat. Și avem, valetul de bâte a venit clarificat cu această carte a fidelității. O persoană care ți este fidelă, cineva care e sincer cu tine, cineva care ți este alături. Pajul de spade sau valetul de spade a venit, uite, cu femeia tânără. Deci poate este o întâlnire cu o prietenă sau cu niște prieteni. E o întâlnire aici și o decizie importantă care se ia. Surpriza are legătură, uite, avem relația și inamica. Deci surpriza poate avea legătură cu o întâlnire pe care o ai cu o inamică sau cu o persoană care nu vede lucrurile foarte clar, da? Cu o persoană care nu știe foarte bine ce își dorește, poate e o persoană falsă aici. Și avem și preoteasa. Persoană care studiază, cineva care analizează lucrurile în profunzime. De la distanță avem. Cineva care ia atitudine. Dar cred eu că are legătură, uite, și cu o persoană care are probleme în dragoste. Probleme cu sufletul. Hai să vedem ce spune și tarotul meu cu surpriza asta. Surpriza, avem lacrimi și noroc. Și poate fi lacrimi de fericire sau poate să fie și faptul că cineva riscă și plânge, da? Sau cineva căruia îi pare rău în legătură cu un risc, în legătură cu ceva ce a făcut. Mai vreau o carte. Avem scrisoare și dragoste sinceră. Surpriza are legătură cu o veste sinceră pe care o primești. Este vorba despre o persoană care iubește sincer sau este vorba despre o persoană care ține foarte mult la tine, dar pentru unii nu e neapărat vorba de dragoste în sine, cât mai degrabă aș merge și pe ideea de prietenie sau știu eu. Avem un drum lung, boală, veste bună. Și se pare că toată povestea asta se întâmplă undeva
la o zi mare, la o zi sfântă, într-o vizită pe care o faci sau într-un moment în care îți vine cineva în vizită. Da? Uite, avem o invitație. Surpriza are legătură cu o invitație pe care o primești de la cineva anume. Și primești invitație de la persoana aceasta sau oferi cuiva o invitație. Și avem o veste onorabilă aici. Și pe de altă parte, surpriza e că cineva alege faptul că te dorește. Cineva te alege pe tine. Uite, o veste bună. O veste bună. Deci asta e surpriza. Mai vreau niște mesaje din acest oracol. Surpriza, wow! Surpriza, dragilor, să știți că are legătură cu faptul că fie cineva își urmează un anumit vis pe care îl are, fie are legătură cu un vis pe care tu îl ai și care are foarte mari șanse să devină realitate. 1 la mână. 2. Avem aici, fă o mișcare. Afirmație pentru a accepta. Deci cineva face o primă mișcare și cu siguranță persoana aceasta acceptă soarta, acceptă destinul. Poate să însemne și că universul ăsta, da, face sau îți dă un prim semn sau te ajută să te apropii mai mult de drumul tău, de situația în care te afli. E un vis aici care simt eu că se apropie foarte mult în a deveni real, așa cum am zis, pentru că, uite, avem lacrimi de fericire și supărare și avem prosperitate și abundență. Deci lacrimi de fericire și supărare și prosperitate și abundență. Eu cred aici că are legătură cu o veste foarte bună pe care o primești, doar că în același timp e posibil să-ți dai seama și că anumite personaje din jurul tău te cam înțeapă sau spun niște lucruri care nu plac, nu convin, însă eu așa simt să-ți transmit că e vorba despre o bucurie foarte mare, o realizare, o eliberare. E ceva ce îți oferă foarte multă inspirație și foarte mult curaj deopotrivă. Hai să vedem, dragilor, ce spune și oracolul pentru voi. Ia să vedem despre ce e vorba cu oracolul. Avem așa, luna aprilie, cifra 4, zodia Berbec, zodia Taur, te dorește cineva, o casă străină, deci un loc străinție, elementul foc, da? Pasiune, entuziasm, rapiditate. Apoi avem așa, non-culoarea alb cu mesajul lumină, deci prin gestul acesta, prin ceea ce se întâmplă, prin această scânteie se face lumină pur și simplu. Cineva dorește să te revadă, luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Iar ultimul mesaj e din nou zodia Gemeni, comunicare, dualitate. Deci, dragilor, în legătură cu surpriza aceasta, eu cred că are legătură cu cineva care își dorește foarte mult să se apropie de tine, să te cunoască mai bine sau poate să fie o persoană care îți face o surpriză plăcută, cineva care vrea să te revadă tocmai pentru a clarifica un anumit aspect. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.